Salut, fraților! Astăzi am revenit cu un nou videoclip. E primul meu videoclip de pe canal. Am mai avut un canal, dar nu mai am deocamdată. O să intru să vi-l arăt. Am avut decât un abonat, deci a fost foarte prost canalul ăla. Deci prima mașină este această mașină. Scrieți-mi în comentarii că nu știu ce mașină e, cei care știți. Acest Porsche iPhone, aici am un Queen 220, aici așa, cei care vă place o să am 5 conturi eu. Pe un cont am Urus, deci vă spun decât mașinile bune, dar mai multe de atâta. Vă spun decât mașinile bune. Am un Urus, am un Lamborghini, un Bugatti, ultima mașină din joc, M8, Lamborghini Huracan, Lamborghini Veneno, BMW M5. Ce mașină mai am, că am uitat? Mai am... Uitați-mi ce mașini mai am. Am o grămadă, mai am Dodge, mai am o grămadă. Asta e contul cu cele mai puține mașini. Și alegeți voi un cont de la 1 până la 5. Și cei care ați ales un cont de la 1 până la 5, o să vă dau parola la 100 de abonați. Așa mai am și acesta. Deci vedeți că deja am mașini bune, deci n-aveți de ce să ziceți că vă mint. Pe acest Ford Mustang am avut 900 și ceva de cai, dar nu știu de ce mi s-a dat, am dat pe reset și nu mai am așa. Uitați, am dat țeapă la cineva, am dat o țeapă la cineva cu atâta și a spus că vorbea așa tare cu mine și spunea că îmi dă el mie, că îmi dă raport, că îmi lăguiește ăsta, că nu mai îmi dă voie să-l instalez și o să fac și treaba. Am văzut-o la mulți pe YouTube că ați încercat, o să fac și treaba asta, să-mi pun nume de fată și caracter de fată și o să intru și eu să văd și eu dacă merge și la mine. Bine, la mine știu că nu o să meargă, că am încercat asta și n-a mers. Pentru cei care aveți car parking, numele meu adevărat este Renzo și da, și ID-ul meu puteți să-l scrieți, dacă vreți să faceți un screenshot și puteți să-l scrieți. Numele meu pe ăsta este Renzo Jordan. Eu zic să intrăm și o să vedem dacă o să ne răspundă cineva, o să facem pe fata, să spun așa. Deci uitați, așa, uitați, M8-ul. Îl am și eu. Am vreo, nu știu câte am, că am multe mașini. Deci o să văd, o să spun. Așa, o să spun. Cei care știți aplicația asta, să spuneți și mie unde este iPhone-ul, că nu-l găsesc. L-am văzut la un prieten, dar nu l-am găsit. Cei care aveți, îmi spuneți și mie. Dacă ne răspunde cineva, până atunci o să mă duc să văd mașina. Vreau să o dau vă mașina asta, dar deci o să vă mai spun o dată, la 100 de abonați o să vă dau, o să trebuiască, dacă o să facem 100 de abonați, o să trebuiască să-mi dați. Stați un pic, ok. O să trebuiască să-mi dați, o să trebuiască să-mi scrieți
în comentarii la acest videoclip, că o să mai fac câteva videoclipuri, că am mai avut un cont și o să vă arăt după aceea pe YouTube contul ăla. Și da, puteți să-mi scrieți, am 5 conturi, o să vă mai spun o dată, am 5 conturi și puteți să-mi scrieți în comentarii un cont care vreți, dintre ele 5 și spuneți 1, 2, 3, 4 sau 5 și o să vă dau contul care l-ați ales și o să vă dau, nu contează dacă e mașina, dacă este un cont cu... Deci, uitați-vă pe cât de unii mașinile. L-am întâlnit pe unul care dădea, am uitat ce mașină era, o dădea pe 100 de milioane parcă, sau 10 milioane, nu mai țin minte, și era Mini Cooper parcă, Mini Cooper, nu mai țin minte ce mașină era. Deci da, n-am unde să parchez mașina, n-am unde să pun mașina să o fac, așa că o să revin după ce o să intru pe altă mapă. Uite, stați, că am aici. Să vedem dacă mai merge. Ok, nu știu de ce nu mă lasă. Uneori niciodată nu mă lăsa să dau. Deci uitați, vedeți. Deci nu mă lasă efectiv. Efectiv nu mă lasă să intru aici. Deci uitați, mașina face drifturi foarte bune. Stați un pic să pun pe mod drift. Să pun aici frumos pe mod drift. Mașina face drifturi foarte bune. Este foarte bună mașina. Deci eu acum lovesc de toate astea, să nu mă interesează. Mașina este foarte bună. Deci uitați-vă, efectiv nu mă lasă. Ok, mă lasă. Deci, unui player râde că o vând pe atâta și spuneți-mi voi că nu se merită pe atâta Ford Mustang așa tunat. Bine, chiar dacă avea... Deci a intrat în mașina mea? Nu, cum a intrat în mașina mea? Cum a intrat în mașina mea? S-a băgat banii în joc, nu înțeleg. Că trebuie să intri în mașina... What? What the fuck, coaie? Coaie, what the fuck de mașină? What the fuck, coaie? Ce s-a întâmplat? What? O să revin după ce o să schimb mașina și... O să revin și... Ok. Revenim. Băi, fraților, acum o să vom intra pe mapă și vom vedea ce se va întâmpla pe mapa aceasta. Să vedem dacă putem să vindem mașina sau nu putem. Băi, fraților, văd că aici e multă lume, dar văd că cu multă lume, 2-3 mașini, acum ne dați seama. Voi vedeți că unii are mașini vai de capul lor. Scrieți-mi în comentarii dacă ne-ați văzut pe unii cu niște mașini proaste care să le vindă pe 10 milioane sau 20 de milioane mașini proaste. Sau 99 de milioane, spuneți-mi. Sau 50, nu știu, eu am văzut. Ok, să nici nu va cumpăra pe... Deci 6 cai. Deci uitați-vă cât, frate,
Și uitați-vă ce interior frumos. Deci scrieți-mi în comentarii dacă ăsta nu este interior frumos. Eu uitați. Deci, mie îmi place acest Porsche. Dar mie îmi face mere că de ce stă așa, deci uitați cum torează și cât de șmechere torere. Este foarte șmechere, deci un i8. Auziți, fraților, am avut 400.000 și am vrut să-mi strâng pentru Nissan GT-R. 400.000 am avut. Și ce credeți, fraților? Din aia 400.000 am văzut un M6 și M6-le ăla credeam că e M8 și era pe 300.000 și am crezut că e M8, eram fericit, mamă, e M8. Și când am văzut că e M6, mamă, deci îmi bătea inima când am crezut că e M8 și când am văzut că e M6, mamă, am vrut să-l vând, până nu l-a cumpărat nimeni și până la urmă l-a cumpărat. Deci, mamă, și chiar aveți mașini șmechere, nu, uitați, ok, deci, și o să fac și, ok, nu, lasă. Deci, fraților, cam pe aici se termină, nu. Deci, o să mai urmez și o să vorbesc acum cu acești băieți și fete, să vedem care o să-mi răspundă, dacă nu ne vedem. Și după ce termin asta, trebuie să vă arăt și contul meu care l-am avut de YouTube. Deci căutați Renzo Car Parking. Deci am avut o grămadă de mașini șmechere anul trecut. Și fiți atenți, o să venim acum cu băieții și o să spunem așa. Să spunem așa. Bună, deci o să spunem bună băieți, să vedem cine va răspunde, știu că nu va răspunde nimeni, dar pentru... Nu știu de ce mai fac asta, că nimeni nu să răspundă, nimeni nu să răspundă și filmez așa doar pentru voi. Bă, fraților, da, până aici cred că s-a terminat și videoclipul, să vă arăt și contul meu care l-am avut. Deci, anul trecut am făcut astea și tot mi-aduc aminte. Deci, uitați, stați așa. Renzo. Deci, numele meu adevărat. Stați un pic, că n-am scris bine. Ok. Și uitați. Ăsta este contul meu care l-am avut. Deci uitați-vă câte mașini șmechere. N-am avut multe, dar am avut șmechere. Deci uitați-vă ce mașini șmechere am avut. 3 like-uri am avut la asta și am decât un abonat. Uitați. Ok, nu am niciun abonat. Deci, ok. Și uitați-vă cât de vechi arăta înainte, cum arăta înainte. Deci, eu nu mai țin minte că arăta așa. Deci ăsta era vărul meu. Și intrasem pe... Și dau pe la sfârșit. Asta a fost tot pe Mobizen. Și să vedeți câte mașini șmechere am avut. Am avut Nissan GT-R, am avut Mercedes, am avut și Ferrari. Dar genul pe contul ăsta. Deci n-am
N-am avut multe mașini. Și da, pe acum o să ies. Aici ieșisem, mamă, deci nici nu mai țin minte că era așa. Nu mai țin minte deloc. Deci, dacă mai vă dați seama, deci am avut ăsta, mamă, cât de șmecher era. Deci ăsta era cel mai șmecher. Deci am avut mașini multe și șmechere. Uitați aici GTR-ul. Deci, nu știu de ce, dar i-am pus spoilerul mare. Nu cred că era atunci spoilerul mare. Deci, uitați-vă mașini șmechere ce am avut. Deci, mamă, nici măcar nu mai vine să cred câte mașini am avut șmechere rău de tot. Asta trebuia să fie mașina lui Vormiu, dar n-am mai vrut-o. Abel chema, dar el stă în Franța și n-am mai vrut-o. Deci am avut o grămadă de mașini șmechere, am avut. Uitați, ăsta l-am cumpărat, țin minte când am cumpărat Corvetul. Deci uitați-vă mașini șmechere, bine, restul nu le băgați de seamă. Deci am avut mașini șmechere. Și aici se termină videoclipul. Să vă arăt și celălalt videoclip cu Brawl Stars. Deci nu vi-l arăt. Eu vă arăt decât așa restul din partea videoclipului. Ca să văzut că la car parking am făcut-o la fel. Deci, mamă, dacă știți că aici a fost pe telefonul meu, mă chinuisem o grămadă și un telefon trebuia să fie lui altcineva. Trebuia să fie lui Sulma, nu mai țin minte, și trebuia să fie telefonul ei, trebuia să-i dau ei de tot. Sau alt telefon, nu știu care. Că mi-a lăsat mie tata unul nou și trebuia să mai stau, să mai fac chiar 5.000 de trofee, băi, fraților. M-am chinuit o grămadă. Băi, m-am chinuit o grămadă să fac, am făcut 6.000 de trofee. Într-o lună, cred, nu mai țin minte, dar am făcut 6.000 de trofee. Deci mă chinuisem o grămadă să fac. Și am avut nervi și am țipat. Am început să plâng, bă, fraților, bă, câți nervi am avut. Deci vedeți că nu vă arăt tot videoclipul, că dacă aș da, mai bine aș mai sta să mai vă filmez să mai stau în car parking decât să stau aici să vă arăt tot videoclipul ăsta. Faraonii, deci nu mai țin minte ce căutam aici. Faraonii, nu știu ce căutam aici. Cred că era un cont. Zesu, nu. A, da, căutam ăsta al meu. Nu. Deci, pentru cei care vă mai jucați Brawl Stars, să-mi scrieți în comentarii și să-mi spuneți dacă aveți Brawl Stars mai. Deci, eu n-am niciun Brawl Stars. Haideți să intrăm și pe Brawl Stars, să vă arăt jucătorul meu și jucăm câteva meciuri. A, da, am uitat. N-am Brawl Stars pe ăsta. Am Brawl Stars pe telefonul meu, deci n-am brawler buni, am decât Edgar care vi-l dă la toți. Și restul sunt Rico, ăștia. Deci n-am Tara, n-am Pem, n-am nimic, așa am decât 1000. Deci nu vă gândiți că am ceva bun. Am decât Shelly, Colt, Nita, Edgar, Rico, Barley, Penny nu am și nu știu ce jucători mai am. Nici v-am mai spus. Deci n-am Tara, n-am Pem, n-am Leon, n-am Sandy, n-am Nani,
N-am Gale, n-am Surge, n-am nimic bun. Am decât Brawler, deci așa din început. Și da, fraților, aici s-a terminat și videoclipul pentru cei care ați uitat despre car parking. Deci, ca un giveaway, deci voi trebuie să dacă facem 100.000 de abonați, trebuie să-mi scrieți în comentarii cât un număr și o să vă dau parola de la acel cod. Am uitat cum se cheamă. De la acel cont. Și vă arăt parola de la contul ăla și vă dau contul ăla și o să rămân cu 4 conturi. Și normal că eu să-mi opresc un cont bun și restul celălalt cont o să-l dau lui altcineva. Cred că o să-l dau lui vărul meu contul ăsta care l-am acum pe telefon. Și o să vă dau și conturi. Deci alegeți de la 1, nu, de la 1 până la 4, că nu vă dau contul ăsta prost care l-am acum cu Porsche Panamera și cu Mustangul ăla. Ăsta nu mi-l dau, că e decât cu 2 mașini, eu restul am cu M8 cu astea. Și trebuie să facem 100 și dacă am făcut 100, îmi scrieți în comentarii, îmi scrieți de la 1 până la 4, spuneți un număr și eu o să vă dau numărul ăla. Ok. Pa, pa.